spun bună seara tuturor. Vă pot saluta și cu pacea Domnului. Vă mulțumesc că v-ați rupt din timpul dumneavoastră liber și ați venit la această lecție de astronomie. O să auziți lucruri în premieră națională și mondială. Să stați liniștiți în bănci până voi termina prezentarea. Încet, încet o să vă duc cu puterea minții la miliarde de ani lumină de suprafața Pământului, iar la urmă, încet, încet, o să coborâm și o să ne trezim iar în sală. Rugămintea mea este să mă lăsați să vă prezint lucrarea. Ea are vreo 300 de pagini. N-am să insist asupra unor slide-uri care nu prezintă prea mare importanță, dar vă reamintesc, fac legătura între ceea ce au făcut oamenii cu mii de ani înainte și încet, încet o să ajungem până unii s-au oprit știința și ce a făcut religia. Deci, fapt, este o paralelă între știință și religie. Și o să vedeți toate lucrurile acestea. Deci, știință și astronomie, știință și religie. Vă prezint doar partea mecanică. Sunt cine sunt. Așa cum a spus profesorul Geantă, vin cu ajutorul lui în mijlocul dumneavoastră. N-aș fi fost astăzi aici dacă n-aș fi cunoscut de la radio pe prietenul meu, Valentin Răican, care din curiozitate am scris o scrisoare când l-am auzit la radio vorbind și am zis că acest om trebuie să-l întreb și să-mi explice primul verset din Biblie. A venit la mine acasă, într-adevăr, l-am întrebat, am stat de vorbă vreo 2 ore cu el și l-am admirat ceea ce mi-a spus, dar după asta am zis așa: domnule Valentin, haideți să vă arăt ce am făcut eu. A rămas foarte impresionat, i-am arătat acest aparat și a zis așa: acest aparat nu trebuie să-l văd numai eu, trebuie să-l vadă toată lumea. Și atunci m-a dus în biserică la el și l-am prezentat, cu mari emoții și timid. Din cauza că nu eram susținut de restul de aparat. Ăstea au venit încet, încet. Dar îl apreciez pe acest om, care rog să se ridice în picioare să-l vedeți toată lumea, pe Valentin Răican, care a înleznit să promovez această lucrare. Și uitați-l că merge cu mine, cheltuiește bani peste tot. Bun, îi mulțumesc încă o dată, dați-mi voie să merg mai departe. În seara aceasta, priviți, atenție, această figură. Oamenii de știință de la ora actuală, poate sunt și în sală, nu mă interesează, poate sunt chiar profesori de fizică, profesori de geografie. La ora actuală se știe doar atât, că soarele atrage pământul cu forța F. Nu pot să răspundă la ora actuală oamenii de știință cine rotește pământul în jurul axei sale, forța de rotație este egal cu semnul întrebării, cine îl poartă pe orbită în jurul soarelui. Forța tangențială este iar cu semnul întrebării. Din 1971 mă frământă această idee. Pe lângă această lucrare care a fost o pasiune, eu mai am și alte lucrări științifice publicate în străinătate, la Ungaria, Germania și în alte țări. Dar aceasta este o lucrare aparte. Acum lucrez la Universitatea Brașov în domeniul vibrațiilor. Să revin la aceste întrebări. Scopul lucrării de astăzi este să vă răspund, să vă arăt de unde vin aceste forțe. Că această forță de atracție, care se și spune forță de atracție, adică se atrag 2 corpuri, se atrag 2 magneți. Da? Deci, dar cărțile de geografie și de fizică spune așa: planeta Pământ stă în jurul Soarelui datorită atracției gravitaționale. Planeta Pământ se învârte în jurul axei sale datorită atracției gravitaționale. Adică F-ul acesta. Incorect. Am puterea să spun oricărui profesor universitar acest lucru. Nu se poate. M-a frământat și, într-adevăr, s-au produs niște discuții foarte aprinse între profesorii mei de la universitate și în toamnă voi prezenta acest modelul matematic la Universitatea Brașov. Ceva interesant. Sper să mă invitați încă o dată aici, prin luna octombrie-noiembrie, să vă arăt modelul matematic. Cum se oprește Pământul în loc, cum se dă înapoi și nu știu ce. În seara asta vă arăt practic, dar altă dată am să vă arăt formulele matematice pe care lucrează Dumnezeu și a lucrat El. Sunt recunoscător în fața lui Dumnezeu că m-a ajutat să îi pun în practică realizarea Lui. Vă spun, am fost ajutat de El. Știința fără religie e incomplet. Religia fără știință e oarbă, spune Albert Einstein. Fantezia este
calitate de cel mai mare preț, spune Vladimir Ilici Lenin. Într-adevăr, e multe fantezii și aici. Am avut multe fantezii. O descoperire extraordinară necesită dovezi extraordinare. Carl Sagan. Într-adevăr, nu pot să vin numai cu un singur aparat ca să mă fac înțeles. Trebuie să aduc toată suita asta și am mai rămas încă 6 experimente acasă pe care nu le-am adus, că erau prea grele. Eu zic așa, cine sapă adânc, dă de apă. Dar cine experimentează mult, dă de adevăr. Autor, da? Bun. Mergem mai departe. În seara aceasta trebuie să răspund la aceste întrebări. Ce formă are Pământul? Știu că știți. Dar o să vă demonstrez că o să vă puneți în... Ce rol are câmpul gravitațional? Mă leg de acest câmp care la ora actuală s-a oprit știința cam la el. Ce rol are câmpul magnetic din jurul Pământului? Pe ce sunt sprijinite temele lui? Deja intrăm în domeniul biblic. Ce rol are steaua polară? Tot domeniul biblic. Stâlpul cerului se clatină. Uitați-vă în cartea lui Iov. Pe ce stă Pământul? Ce este la Polul Nord? Aici am avut o discuție cu academicianul care nu-l văd în sală, Miron. Cine învârte Pământul în jurul axei sale? Cine învârte Pământul în jurul axei planetă? Cine poate încetini mișcarea Pământului? Se spune că în univers nu există mișcare, nu frecare, există încă prea mare. Pământul și-a schimbat sensul de rotație. Este de necrezut. Eram la Paris și, într-adevăr, un inginer mi-a zis așa: nu se poate opri Pământul din mișcarea de rotație, fiindcă nu se mai poate porni. Domnule inginer, greșiți. Deși ne aflăm într-o mare capitală, eu vă pot porni Pământul din loc și vă pot arăta, într-adevăr, că totul este mecanica cerească a lui Dumnezeu. Cum s-a schimbat sensul de rotație? Atenție, sunt niște lucruri extraordinar de importante și acum le vedeți practic. Este în premieră. Cum s-au format planetele și ce rol au stelele pulsatoare? Aveți și o temă de casă. Metoda de cercetare. Prin observare, studiu am 10 de lucrări științifice, prelucrarea sute de date științifice, fotografii, experiențe cât de multe, în timp de 25 de ani. Și încă mai continuă. Observarea cerului. Observarea cu ochiul liber cum soarele răsare și apune. Am spus greșit. Soarele în realitate nu răsare, nu apune. Deci suntem în sistemul heliocentric. Cei de la radio, cei din presă trebuie să spună așa: orizontul Pământului părăsește ultimele raze ale Soarelui la ora 21. Sau orizontul Pământului întâmpină razele Soarelui la ora 6:30. Este incorect să spunem că Soarele răsare, Soarele apune. Înseamnă că suntem pe sistemul geocentric, Pământul este buricul Universului și nimic nu s-a schimbat de pe timpul lui Ptolemeu. Este total greșit. Ce minunat este să primim luna, dar fiecare ne punem întrebarea de ce stă ea acolo. Cu frică privim o tornadă. De ce? Ne teamă atunci când auzim tunete și fulgere. De ce? Sau numai frica din noi ceva se produce. Fiindcă nu cunoaștem totul despre acest univers. Nu prea se vede așa bine. Aici este un curcubeu. E minunat, ne relaxăm când am văzut curcubeu. Este un legământ între potop și oameni. Aurorele polare. De nou nu se vede așa bine. Nu știu ce se întâmplă. Trebuie oprită lumina acolo. Să mai oprim un pic lumina din sală? Ca să se vadă mai bine, ca să se înțeleagă. Nu contează. Și asta e drept. Și asta e drept. Dar vreau să înțelegeți cât mai bine. Corect. Când suntem seara, mai ales cei tineri, cu iubita sub un tei sau într-un parc, vedem o stea căzătoare. Tot fiecare spune că a murit un rege. De fapt, este un asteroid care a intrat în păturile superioare ale atmosferei și ia foc. Aurora polară. Într-adevăr, noi nu o vedem, dar cei de la Polul Nord o văd și de la Polul Sud. Dar nu are nimic de a face cu câmpul magnetic al Pământului. Aici intervine altceva. Am să revin în toamnă cu explicația asupra aurorei polare. Noi cu ochiul liber putem privi mișcarea planetelor, mișcarea lunii și alte stele. Putem privi steaua polară, care are un rol determinant. În seara aceasta îi punem într-adevăr în sarcina ei multe lucruri. Trebuie să cunoască fiecare om locul stelei polare. Este singura stea din
emisfera nordică care nu se mișcă. Carul, steaua polară se determină cu 5 distanțe de la roțile din spate a carului mare, da? Le-am pus și am dat peste steaua polară. Nu insist. Trecerea de la observarea cu ochiul liber la observarea cu ajutorul aparatelor. Aparate cât mai moderne pentru a privi cerul. Toate aparatele sunt puse sub un acoperiș care se cheamă observator astronomic. Cerul este urmărit cu ajutorul antenelor parabolice. Observarea și cercetarea Pământului din rachetă. Observarea și cercetarea cosmosului cu ajutorul sateliților. Dar vă atrag atenția că un satelit, chiar dacă funcționează un anumit timp, mai devreme sau mai târziu, el tot se va prăbuși, datorită frecărilor care au loc. Dar acest lucru, unii oameni de știință spun că odată ce este plasat un satelit artificial acolo, nu mai coboară. Nu e adevărat. Chiar și după 600 de ani, el vine înapoi de pe planeta care a fost plecat. Sau intră în zona de atracție a unei alte planete. Total greșit să spunem că rămâne pe vecie acolo. Nu este. Intru acum încet la întrebările care vi le-am formulat. Ce formă are Pământul și pe ce stă el? Este o întrebare foarte grea. Știu că toată lumea vrea să vadă în seara asta cum stă Pământul în aer. Am zis la început că fac o paralelă între ce spune știința și ce spune Biblia. Este această carte adevărată? Eu după 30 de ani m-am convins că Biblia este adevărată, dar după aceste cercetări. Deci, mă bucur să vă văd în sală, având în vedere că ați citit și ați crezut. Eu am cercetat, am crezut și, într-adevăr, îl iubesc pe Dumnezeu. Oamenii de știință se conving numai în anul 1522 și în 1961 că Pământul este rotund. Dar azi nu știu pe ce stă el. Nu pot să răspundă pe ce stă Pământul. Uitați ce spune Biblia. Forma Pământului. Ne spune cu 732 de ani înaintea noastre, ne scrie că el șade deasupra cercului Pământului. Ne spune că Pământul este ca un cerc, un rotund, o sferă de formă rotundă. Și noi suntem ca niște lăcuste înaintea lui. Cred că dacă fiecare v-ați urca într-un avion sau pe munte înalt și a privi în jos și a vedea alte persoane, într-adevăr părem ca niște furnici pe suprafața Pământului. Da, din avion, da, de la înălțimea aia. Biblia ne informează din anul așa că Pământul este rotund și stă pe nimic. Nimic în concepția mea nu înseamnă că nu e o materie. Așa spunem că câmpul magnetic din jurul Pământului nu există, fiindcă nu-l vedem. Spunem că atracția Pământului nu există, că nu o vedem. Deci, mărul cade din mână datorită unei forțe pe care noi nu o vedem. Și Dumnezeu spune că nu există, fiindcă nu-l vedem, dar El există, așa cum sunt aceste câmpuri pe care noi nu le vedem. Primii oameni care și-au imaginat cum este Pământul este plat și stă pe apă. Modelul babilonian. Dar după aia a zis așa, dacă Pământul este plat și stă pe apă, înseamnă că apa mănâncă Pământul și s-ar scufunda. Hai să-l punem pe 3 pești. Și l-au pus pe 3 pești. După aia a zis, nu, peștii ăștia sunt micuți așa și sunt buni de mâncat. Hai să-l punem pe 4 elefanți. Dar ce este interesant? Apare forma de semisferă. 4 elefanți stă pe o broască țestoasă. Broasca țestoasă stă pe apă. Pe ce stă apa? Oamenii și-au bătut capul. Vine teoria cosmogonia la evrei. Evreii spun, cum să stea Pământul pe 4 elefanți? De aia apar cu tremurile, că îi mănâncă spatele pe elefant și Pământul se mișcă. Îl punem pe 4 stâlpi. Stâlpii îi înfingem în fundul mării sau oceanilor. Pentru prima dată apar apa de sus, adică ploile. Avem apă jos, avem apă și sus. Ce facem? Facem un firament și ține apa sus. Dar ce facem cu apa de jos? Încă nu se poate răspunde pe ce stă apa. Vin grecii și spune, nouă, universul este ca o sferă și este ținut de muntele Atlas. Știți această poveste, nu insist asupra ei. Teoria preoților sau a călugărilor. Pământul este mărginit. Cine nu ascultă de regulile lui Dumnezeu, cade la marginea Pământului și se prăbușește în gol. Este total greșit. A înșelat foarte multă lume. Când privim marea, observăm că un vapor se duce în larg. După 10 km, ni se pare că vaporul se scufundă încet, încet. Dar dacă ar fi plat, ar trebui să vedem vaporul ca un punct mic și să dispară. Dar așa dispare partea de jos, după aia apare partea de sus. Când vine vaporul din larg, ce face? Apare catargul, după aia apare partea de jos. Deci, undeva este bombat. Așa la câmpie, dacă copilul merge pe un câmp drept, mi se pare că el coboară la vale. Deși, din cauza curburii Pământului după 10 km, apare această formă de deplasare. Coboară în vale și vine de vale în deal.
Nu insist, fiindcă am foarte mult de vorbit. Grecii s-au uimit când au văzut umbra Pământului pe lună. Atunci îi făceau mare zgomot pe fața Pământului ca vârcolacii să nu mănânce luna și ca să le dea luna înapoi. A fost o problemă foarte mare. Ce se întâmplă, de unde vine acea umbră? Și mari gânditori s-au dat seama, într-adevăr, e umbra unui alt corp ceresc. Acel corp ceresc trebuie să aibă formă sferică. Și au dat încet seama că, într-adevăr, este umbra Pământului. Prima dată, prima palmă care o primesc oamenii de știință este atunci când Magellan pleacă în ocolul lumii. Îl face în 3 ani de zile. El, săracul, nu mai apucă să se mai întoarcă înapoi. Pleacă din Spania, ocolește, merge în Oceanul Pacific, așa, aici este omorât de către băștinași, intră într-o opte cu ei. Din 2065 de oameni, doar 20 mai scapă, vine cu nava Victoria, se întoarce acasă și se spune că Pământul este rotund. Deci nu are margini. Atenție, forma Pământului nu este o sferă așa cum o cunoaștem noi astăzi. Atenție, aici am vrut să spun că forma Pământului diferă. Are acest gurgui în partea de nord, și o să vedeți și de ce, are în partea de sud un intrând cu 30 de metri mai înăuntru și sus este cu 15 metri mai sus. Dacă ar fi acționat forța gravitațională, înseamnă că ar trebui să fie uniform. E cu totul altceva. O să vă explic ce e acolo. La ora actuală cunoaștem Pământul de forma aceasta. Profesorul explică la oră că Pământul este o sferă care are un singur grad de libertate, se rotește în jurul axei sale, dar nu poate să răspundă pe ce stă Pământul. Foarte greu. Vine omul de știință Isaac Newton și spune așa, că el a văzut dacă aruncă o piatră, ea coboară după un anumit timp, la o anumită distanță, sub formă de curbă. Deci el o trimite tangențial, dar datorită forței de atracție a Pământului se curbează. Și el a zis, dacă mă urc pe un munte înalt, am să arunc o piatră cu o viteză în care să ocolească Pământul. Această idee faimoasă a lui este pusă în practică de ruși în 1961, care trimit pentru prima dată un satelit în jurul Pământului, cu Yuri Gagarin. Înconjoară, de data aceasta, dacă Magellan face înconjurul Pământului în 3 ani, o navă cosmică l-a făcut în 1 oră și 48 de minute. Mergem mai departe. Primul om care s-a referit că Pământul are o mișcare de rotație și de revoluție în jurul Soarelui a fost Aristac din Samos. Nu este Nicolaus Copernic, dar lumea a luat-o înainte, este Copernic și, într-adevăr, el a rămas pe locul 2 în istorie, aproape că nu este cunoscut. Înainte, cu ochiul liber se pot distinge pe cer doar 5 planete mari. Luna și Soarele erau, într-adevăr, considerate planete și corespunde la cele 7 zile ale săptămânii. Luni, marți, planeta Marte, după aia vine Mercur cu Mercuri, joi Jupiter, Venus, vineri, sâmbătă Saturn și duminică Soarele. Multă bătaie de cap a dat mișcarea planetelor pe bolta cerului. Ele au o mișcare dezordonată, adică aparent, atenție, aparent. Se întorc înapoi, iar merg înainte și vedeți și complicația dată. Planetele care au orbita mai mică decât a Soarelui, într-adevăr, Venus și Marte, nu chiar așa mare problemă, ele au un mers foarte plăcut și explicit. Dar planetele care sunt dincolo de Pământ au un mers foarte ciudat. Și oamenii s-au împotmolit aici 1400 de ani. Primul om care a lăsat un sistem a fost Ptolemeu, care a zis că Pământul este centrul Universului, toate celelalte planete se rotesc în jurul lui, atât Soarele cât și Pământul. Și la ora actuală am întâlnit profesori, chiar de religie, care spun că nu, într-adevăr, eu cred tot că Pământul este în centrul Universului. Este total greșit. O să vedeți că și Biblia spune că nu, Pământul este o planetă ca oricare. Teoria sistemului geocentric, într-adevăr, el vede această planetă cu această mișcare ahotică. Și nu știa să o explice. A explicat-o prin sistemul epiciclurilor, care este o teorie foarte complicată. Tycho Brahe este un mare cercetător, nu se poate despărți de observațiile aparente, deci aparența asta înșeală pe multă lume, ca și pe noi în ziua de astăzi, dar vine marele savant Nicolaus Copernic, care preia toată știința de la cei dinaintea lui și, într-adevăr, îi vine ideea să spună că Pământul este
o planetă ca oricare și explică de data aceasta ce se întâmplă cu această mișcare anapoda. Și el lansează această lucrare, după un an de zile pleacă în lumea dreptilor, dar vine un alt savant, Galileo Galilei, care ia cele două sisteme, le compară între ele și, într-adevăr, ajunge la un rezultat că sistemul heliocentric, hai că Helios înseamnă soare, și zice nu, soarele este, într-adevăr, cel care, în jurul căruia se rotesc. El a fost anchetat, bătut, ținut la domiciliu, exilat, pentru a nu duce mai departe această concepție. Dar dă lovitura de grație. Trebuie să aduci probe ca să dovedești ceva că e adevărat. El își construiește singur o lunetă, o îndreaptă spre planeta Jupiter, observă cei 4 sateliți ai planetei, Europa, Ganimede și Callisto, în care, într-adevăr, se formează un mini-sistem, de data aceasta, care se aseamă acum cu un macrosistem. Deci dacă Soarele are în jurul aceste planete, și planeta Jupiter poate forma un mic sistem. Această lovitură, această comparație, oamenii de știință nu au mai putut să facă față și teoria lui este valabilă. Trece peste acest mare examen. Dar toți oamenii care au fost și au acceptat această lucrare a lui Galileo Galilei, cum ar fost Giordano Bruno și mulți alții, au fost pedepsiți cu moartea, cu ardere pe rug, din cauza că credeau în teoria lui Galileo Galilei sau a lui Copernic. Deci nu a fost greu pentru oameni de știință să promoveze o nouă concepție. Nu știu ce se va întâmpla cu mine dacă eu promovez ideea axelor pe planetă sau promovez că Biblia are dreptate. Vine John Kepler, care este și el un protestant, într-adevăr are multe necazuri, într-un an îi moare și soția și 3 fete, dar totuși a zis așa, mă voi întoarce în lumea științei, în lumea cerului, pentru a lăsa ceva în urma mea. Vreau să subliniez următorul lucru, că planeta în jurul Soarelui nu are o mișcare rectilinie uniformă, așa cum susține Newton. Are o mișcare variabilă. Aici se rotește mai repede, mai încet. Deci ea de undeva primește un impuls. Întrebat Newton la această întrebare, cine poartă planeta în jurul Soarelui, a zis că este un spirit, Dumnezeu. Kepler a fost și el întrebat, cine învârte pământul jurul? Este un spirit, un Dumnezeu. Singurul om care a scos din lucrarea lui științifică a fost Laplace, care a fost contemporan cu Napoleon. Și i-a zis așa, eu nu am nevoie de Dumnezeu. Dumnezeu pentru mine nu există. Universul s-a format de la sine. Și a venit cu un vas cu apă, a pus 2-3 linguri de ulei deasupra apei, a luat un băț și a început să-l învârtă, uleiul s-a despărțit în mici sfere și uitați, așa majestate s-a făcut planetele și se învârt. Iar Napoleon i-a zis, dacă așa s-a făcut, cine învârte bățul ăsta? Păi zice, eu. Păi atunci unde e rolul lui Dumnezeu? Și într-adevăr, teoria lui a plecat. Dar este singurul om de știință care nu l-a implicat pe Dumnezeu în creație. După ce oamenii au observat aceste lucruri, priviți, acum se pune următoarea problemă. Cine ține planetele în jurul Soarelui?